Salutare tuturor, azi facem un videoclip cu Granny Legacy pe extrem cu Slendrina Bunelul și Granny și cu Termometru și cu Hawaii. Așa. Pe preset 3. Asta e. Deci, scrieți în comentarii cine credeți că va termina primul dintre Seduxi și Termometru. Cine va termina primul va trebui să dea un rol giveaway pe serverul de Discord care se află în descriere. Dăm așa un Granny 1 versus un de Crăciun cu moș și cu baba cu toți. Să vedem, scrieți în comentarii cine credeți că va termina primul. Și la suma de 15 like-uri vom da metoda de Granny Legacy gratuit pe serverul nostru de Discord. Am postat un clip. Haideți acolo, rupeți butonul de like. Vedem că băieții se cam concentrează, nu prea vorbesc. Doamne, bă, dar nu pot să dau asta pe grativere. Nu merge. Păi a pus și capcana jos, bravo. Vine și Nicolu Mielu, iar trebuie să mai aștept. Dai cu niște usturoi. Sola, bă, din somn! Cam cât timp estimezi se duc și cât termine acest ram? 7 minute. Eu zic că e bine. Crezi că te faci și Matei? Matei? Nu, cred că mă face. Să vedem aici competiția la cel mai mare nivel. Nu uitați să intrați pe serverul de descriere pe Discord. Am mai zis asta o dată, Unde ne jucăm. Eu am zis de rol, bă, n-am zis de server. Să intrați acolo, că sunt giveaway-uri blană cu conturi, cu de toate, cu jocuri gratuite. Tanti Granny, tot mafia aici pe serverul de Discord. În momentul este cam silențios, nu prea vorbește el. Atent aici. Asta bătrânul, sper că nu vine jos. S-a oprit undeva, bossul. Hai că vine și Nicolu Mielu. Cred că acum pe bar. Ba nu? Bossul merge sus. Ba nu. Bă!
A învățat Granny, gata. Ia! Nu mai pune capcane pe aici. Hai tu voie. Do you want to play hide and seek? Aha. Ia, poți să trec pe aici pe lângă? Cred că poți să treci pe alții. Iei pușca, trebuie să iei pușca. Cum i-am făcut pe amândoi așa? Aoleu, am cam uitat de capcana aia, băieți. Hai că cred că s-a dus Rano la bun. Nu s-a dus, nu, că deja sunt 4 minute, boss. Stai liniștit tu. Eu zic că Matei se va descurca mai bine. Da. Trebuie să fie o rivalitate între voi. Balo, boss. Orice ar fi, noi vom rămâne prieteni pentru totdeauna. Trebuie să-ți iubești dușmanul. You're enemy close. Asta e a doua oră când mor, băieți. Cred că s-a cam dus. S-a pierdut Rano. Ba nu, 5 minute, e ok, 5 minute e ok. Hai. Aici este o rivalitate mai mare decât X-Leader și Lezio. Nu, Leziu și Patricia Steiner. Sau cum o cheamă pe aia? Da. Ia, deci Termomețiu e Lezio și Seducție e X-Leader. Să vedem cine va scăpa de casa babei mai repede, gen, cum s-ar spune. Aveți în considerare că băieții ăștia sunt profesioniști la acest joc, da? Nu vă preparați pe ei. Dar unde e Carchiu? Paranul ăsta, că nici nu mai știu. Termometriu? E over. Da. Ai văzut Nicolu mielul ce dormea? Scoală băi din somn. Scoală-vă din somn, ca Nicolu. Mamă, dar ne simțim cam prost azi, asta e atmosfera aia mai privată. E urât afară. Dar totuși trebuie să ne bucurăm că simțim spiritul sărbătorilor că o să apropie, vine Crăciunul. Vine Moș Hai, Crăciun, a scrieți în venit Moș comentarii repede ceva despre Nicolae. Moș Nicolae, repede. Mie mi-a dus o jucărie de cauciuc. Mi-a dus o figurină cu Granny, mi-a dus mie Moș Nicolae. Wow! Și mi-a spus să ține ramă. Păi, așa și trebuie, boss. Să ai grijă de jucăria Granny. Întrebarea e, ea are grijă de mine? Nu. Slendrina mă cam duce la risipă.
Țineți dușmanii aproape. Cum se răspune? Cum s-ar spune asta? Lăsați în comentarii ce jocuri ar trebui să mai băgăm aici pe canalul nostru mirobolant. Poate o serie de Minecraft cu abonați ar trebui să facem. Intrați pe serverul de Discord să jucăm toți. Deci cu o idee bună? Dacă nu boss. Păi da, o să ne bombardeze casa cu timp. E foarte bun. Facem un SBP. Se supără abonații. Prea 0. I see you. Păi de orice canal are un început mult, noi o să avem mulți abonați, să zic eu. O să le plac la lume de noi cum ne simțim în atmosfera asta noastră mai privată așa. Totul are un început oricum. Mamă, cum am alunecat pe acea. Așa direct. Concentrare maximă acum. Ha? Opa, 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 mă. A cam dat în cutiuță, mă, știu. Nu zic că vine, o chem pe Granny. Gata, băieți, asta fac 12 secunde. Bravo. 12 minute. Pe rândul lui termometru. Hai de partajare repede, Matei. Dai. Dăm drum la run. Gata, este deja făcut partajarea. Vedeți, da? Da, hai, dai. Extrem. Da, bossul ăsta... Hai, dai, lasă-l pe 2000 de full screen la băiat. Opa, i-am Lasă-l, că rămâne i-am dat afară. greșeală. I-am dat opțiune ceva acolo. Sagreniului. Te joci la cu moșu? Mă, te da cu pama mine? Mă, te da cu pama mine? Ia, Este așa mai de Crăciun. Crăciunel. Mă trebuie să aștept. You want to play hide and seek?
Iute, are Granny Bradul peste tot. Țineți minte. Doi. Caută bunicul aici. Nicul Mielu. Da, e cam nervos Nicul Mielu. Dar ce are în cap? Eu știu ce are băț. Oh, ia, vrăjitoare de Halloween, unul de Crăciunel și unul... Are aripi. Ia, Ce se opriu asta aici? alip de vulture. Mă, ce are că apăsai? E aici, e aici. Aia știe bossul ăla. Oh, ce perfecționism. Wow. I see. Mamă, dar urc el, Vreau să zic un cuvânt banat pe canalul nostru de YouTube. Urât. Dar n-audă melodia asta, mă enervează. Bunicul, cred că e la... Ce caută fraților bunicul aici? Aoleu, baba să nu mai pleacă, baba sună. Eu, care barbă, baba. Oh. O să mai avem încă un boss, ni se va alătura aici. Bravo, bravo. Ba, a căzut moșul. Mai ba moș. Dar Moș Crăciun unde e? Moșul ăla pitic. E living, cum ar veni, nu știu. L-ai scos din cadou măcar? Nu. Of. Păi nu-l scoacă, mai mult mai încurcă. Wow. Așa, și dar tu? Hawaii? Hawaii cam da. Ce face bă ăla acolo? Mama, frate, m-am cam speriat un pic. Ai, minios. Ai sărit de pe scaun. Nu m-am așteptat să vină de acolo. Dacă pot să fac așa.
De moșul e acolo. Moșulic. Oho! Bă, dar cum vine de aici? Mamă, ce zice bunica? What, a murit? Hm? Păi cum că a murit? La curbă șinele trosnesc. Mai zi prostii pe filmări. Bă, Last day, te-am cam bătut la Green Intermoment. hai că Prostioară. să rec. Cred că să rea filmarea. Oh, avem un prieten aici, a intrat pe canalul nostru de Discord aici. Hai, salut abonați. Hai că l-am pus pe moș pe Different. Na, că l-am moșii cu aripi. Hai că s-a Să rea pierdut. filmarea. DG este câștigătorul a 3. Ha! La revedere băieți, o zi frumoasă în continuare. Hai, pa, pa!